Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți pune la dispoziția interesaților noi locuri de muncă. Începând de astăzi, sunt disponibile peste 100 de oferte la nivelul județului, dar și 900 de locuri de muncă în Spania. Firma Surexport, compania agraria, sele din regiunea Huelva, localitatea Almote, Spania, oferă 900 locuri de muncă în agricultură la recoltarea fructelor căpșunii, zmeură, mure și afine. Sunt disponibile 600 de locuri pentru femei și 150 pentru cupluri, cu vârstă cuprinsă între 18 și 50 de ani. Pentru un angajator spaniol care oferă la nivel național un număr total de 900 de locuri de muncă în domeniul agricol la recoltare de fructe în Spania. Este vorba de firma Surexport, compania agraria SRL din regiunea Huelva, localitatea Almonte, care oferă, așa cum am spus, 900 de locuri de muncă în agricultură la recoltarea de fructe, și anume căpșuni, zmeură, mure și afine. În ceea ce privește timpul de lucru, se va lucra 6 ore cu o pauză de 30 de minute pe zi și o pauză de jumătate de oră. Foarte important de reținut este faptul că angajatorul spaniol din aceste 900 de locuri de muncă dorește 600 de femei și 150 de cupluri. Vârsta trebuie să fie în intervalul 18-50 de ani, se solicită experiență în agricultură și persoane care sunt capabile să recolteze aceste fructe la temperaturi ridicate în sere. Nu se solicită cunoașterea niciunei limbi străine. Plata salariului se va face pe card. Salariul brut este de 44,99 de euro pe zi, din care se scad asigurările de sănătate și TVA-ul, rezultând un net de 41,29 de euro pe zi. La sfârșitul acestei campanii agricole, angajatorul spaniol va plăti un bonus în funcție de cantitatea recoltată, iar orele suplimentare se vor plăti cu 7,47 de euro brut pe oră. Angajatorul spaniol oferă gratuit cazare, dar fiecare persoană va plăti utilitățile. Călătoria în Spania este plătită de angajator, dar în caz de nerespectare a două luni de contract, se va reține din ultimul salariu al lucrătorului, iar foarte important, întoarcerea în România va trebui să fie suportată de către salariat. Diferite domenii de muncă îi așteaptă pe mehedințenii interesați să-și găsească locul de muncă potrivit în județul Mehedinți, dar și în toată lumea, cu ajutorul rețelei EURES România. În ceea ce privește locurile de muncă vacante în județul nostru, astăzi 2 aprilie există un număr de 103 locuri de muncă declarate vacante de către mai mulți angajatori, după cum urmează. Agent de securitate 1, ajutor de bucătar 1, barman 2, bucătar 1, casier 2 locuri, dispecer 4, diriginte de șantier 1, dulgher 7, electrician 1 loc, fierar betonist 3, finisor interioare 5, frizer 1, femeie de serviciu 7, inspector debutant 1, inginer electromecanic 1, instalator tehnico-sanitar 2, mecanic auto un loc, necalificat pentru vopsitorie 3 locuri, necalificat în construcții 1 loc, muncitor necalificat în alte domenii de activitate 5, muncitor necalificat construcții căi ferate 1, mașinist mașini mecanică ușoară și grea 1, operator fabricare mezeluri 1, ospătar 12, operator calculator 1, pompagiu 1, recepționer distribuitor 3, șofer 9 locuri, sablator 3, stivuitorist 2, tubulator naval 1, vânzător 4 locuri, vopsitor industrial 5 locuri și 9 locuri pentru persoanele care au calificarea de zidar. În ceea ce privește ofertele de serviciu, există un număr de 100 de locuri de muncă vacante. Șomerii pot consulta aceste oferte la sediile agențiilor județene pentru ocuparea forței de muncă din Mehedinți.